Iată că a venit și un moment inedit. Un supercar, în adevăratul sens al cuvântului, glumesc, nu este cel din mâna mea, pentru că evident este doar o jucărie, este aceasta. Salutare, bine ați revenit pe canal. Și cam asta a fost. Din punctul meu de vedere, așa zisa cariera mea pe YouTube se poate încheia în momentul ăsta, pentru că mai fericit de atât nu știu dacă voi putea fi vreodată când vine vorba de prezentat mașini, dar cine știe. Nici nu știu ce introducere să-i fac. Avem de-a face cu primul supercar în adevăratul sens al cuvântului de pe canal și nu este orice supercar, ci este supercarul meu de suflet. Mai exact, Lamborghini V10. În cazul de față este un Huracan, deci a doua generație, să zic așa, de mașini cu motoare V10 de la Lamborghini și posibil chiar și ultima, având în vedere că următorul model Temerario trece la V8. Dar acesta este cu motorul potrivit. Cu V10 este un Huracan și nici măcar nu este un Huracan standard, este chiar vârful de gamă, să zic așa, din punct de vedere circuit, mai exact Huracan STO. Dacă informația pe care o am în momentul de față nu este eronată, mașina este din 2022 și are un rulaj de aproximativ 13.000 de kilometri. Scuzați-mi emoțiile dacă mă mai bâlbâi, dacă informațiile pe care le voi livra nu sunt tocmai concrete, dar n-am cum. Deci numai faptul că stau lângă mașină, că am stat în mașină, că am pornit mașina, blown away, efectiv. Haideți să intrăm un pic în detalii ce înseamnă Huracan STO din punctul de vedere al specificațiilor de pe hârtie. Cum am spus, este o motorizare V10 amplasată central, deci în spatele cockpitului al cabinei, cu o capacitate cilindrică de 5,2 litri, undeva la 640 de cai puterea maximă și 565 de Nm pe partea de cuplu, pentru că este o motorizare aspirată, natural. Nu avem turbine, nu avem supraalimentare de niciun fel. Din punctul de vedere al vitezei maxime, din informațiile pe care le-am identificat, ar fi undeva la 310 km/h. Nu că n-ar fi capabilă de mai mult de atât, însă nu pentru asta este varianta STO, mai exact Super Trofeo omologata. Este mai degrabă o mașină de viraje, de circuit, nu de linie dreaptă și implicit nu de viteză maximă. Sprintul de la 0 la 100 se realizează în 3 secunde și asta pentru că această configurație de Huracan este doar cu tracțiune pe spate, aceeași transmisie cu dublu ambreiaj pe care o regăsim și pe alte modele Huracan, dar tracțiunea este doar pe puntea spate, pentru că, așa cum am spus, configurația STO este de circuit. Greutatea mașinii, având în vedere că este caroseria 75% fibre de carbon, este de doar 1300 și aproape 40 de kg. Da, ok, Lamborghini oferă această masă a mașinii la gol, fără lichide. Deci probabil mai pun 80 de kg, dar chiar și așa, un V10 de 5,2 litri și cântărește mai puțin de 1,4 tonă. Da, cum spuneam, am ceva emoții. Mai fac o mențiune, pentru că terenul este ușor denivelat. Partea din față, puntea față a mașinii este ridicată. Mașina evident că este echipată cu sistem de front axle lift, tocmai pentru a nu atinge
pe aleea aceasta de acces și împalcare. Altfel, botul fiind coborât destul de mult față de poziția actuală. Ce aș putea să mai menționez? Că m-am documentat cât am putut despre mașină, pentru că chiar tratez această filmare ca un eveniment foarte special. Cu toate că nu este prima interacțiune cu Huracanul, dar povestesc imediat de ce spun asta. Este prima interacțiune filmată și atunci am simțit nevoia să-mi fac temele. Spuneam că STO-ul este o variantă de circuit. Deci tot ce vedeți pe mașină, toate prizele, roof scoop-ul, eleronul, tot ce vedeți pe mașină este absolut funcțional, gândit să creeze cât mai multă apăsare aerodinamică. Și asta este principala diferență, alături de greutatea redusă, față de varianta Huracan Technica, care și aceea este orientată un pic către competiție, dar într-o manieră un pic mai civilizată. Aceasta chiar are gradul de confort, să zic așa, redus la minim și este orientată strict către performanță. Suplimentar față de cele două modele, mai exista, fiind vorba de un facelift, și varianta Huracan Evo. Aceea este, să zic așa, varianta de stradă, cu tracțiune integrală, cu o greutate ceva mai mare și fără toate aceste elemente aerodinamice. De ce am spus că nu este prima interacțiune cu Huracan? Pentru că, din păcate, nu am putut filma, dar în road trip-ul pe care îl regăsiți parțial, momentan, pentru că urmează să mai apară câteva episoade, îl regăsiți deja pe canal, road trip-ul cu mașina personală, cu EQR-ul, a inclus o vizită la muzeul Lamborghini, unde am putut închiria pentru o perioadă foarte scurtă de timp, din păcate, un Huracan Spider. Deci am experimentat acolo, pentru prima oară, ce înseamnă să conduci așa ceva, ce înseamnă să auzi un V10 de maniera aceasta pornind în spatele tău. Dar aia a fost în Italia, aici suntem în România, ăla a fost Spider-ul, prima generație de Huracan, aceasta este STO. Haideți să vedem și la interior cum se prezintă mașina. Încă o dată, fiind vorba de o variantă gândită mai degrabă pentru circuit și nu pentru confort pe șosele, fața de ușă este complet realizată din fibră de carbon. Nu avem buzunare de depozitare, nu avem nici măcar mânere de deschidere a ușii sau de închidere a acesteia. Avem doar o comandă de încuiat și de descuiat ușa. Bine, când spun că nu avem mânere, ele există evident, doar că sunt textile, astfel încât greutatea mașinii să fie ținută la minim. Partea de acces nu este chiar atât de dificilă pe cât pare, fiind foarte joasă mașina, pentru că ușa este mare și are un acces destul de facil. Scaunul, în schimb, scaunele la plural, desigur că sunt din nou gândite mai degrabă pentru competiții, așa că au un nivel relativ minim de confort, dacă pot spune așa, însă o retenție extraordinară, fiind foarte bine profilate, cu material de tip Alcantara, sau bine, din Italia, cred că asta chiar este Alcantara până la urmă, cu o structură de fibră de carbon la bază. Evident că sunt scaune manuale, astfel încât să fie cât mai ușoare și ai doar câteva reglaje pentru unghiul spătarului, pauză pentru centurile roșii, desigur, pentru ridicarea părții din față a șezutului și pentru comutarea înainte-înapoi de la această clapă. Dacă luăm loc în mașină, evident că poziția este una extrem de joasă. Efectiv ai impresia că ești pe pământ, deci dacă mă întind un pic ating pământul fără probleme. Și
Și da, e ușor ciudată pentru că nu este neapărat gândită să stai cu picioarele întinse, da? De unde și partea de mochetă, de preș, care este pentru zona asta, să zic așa, posterioară a spațiului de picioare. Dar avem o plasă aici de depozitare, un cup holder cu un mecanism inutil de complicat și un torpedou destul de micuț, capitonat și el, evident. Pe partea șoferului, fața de ușă este similară, avem doar un aport pentru reglajul oglinzilor exterioare și pe partea de șofer, de asemenea, scaunul este identic cu cel de pe partea pasagerului, nu prezintă reglaje suplimentare. În stânga volanului, în schimb, regăsim blocul de lumini și intensitatea iluminatului din cabină. Dacă luăm loc în mașină, accesul este ceva mai ușor față de ieșirea din mașină, să fiu sincer. Un sunet foarte plin de închiderea ușii, cu toate că ușa este extrem de ușoară și evident fără ramă, fără geamuri duble sau alte elemente de insonorizare, pentru că, așa cum am spus, trebuia să fie cât mai ușoară. Așa, cam asta este privirea de ansamblu. Cam asta vede șoferul la bord. Un volan, bineînțeles, foarte sport, bicolor, cu comenzi fizice, în schimb. Zonă de cruise control pe partea aceasta, comutatorul modurilor de condus, care diferă un pic față de cele de pe un Huracan standard, desigur. Partea aceasta controlează ceasurile de bord. Aici ai parte de semnalizări și fază lungă, iar pe partea dreaptă nu am menționat că sunt ștergătoarele. În spatele volanului, evident că avem padele pentru controlul transmisiei, plecarea de pe loc făcându-se, utilizând această padelă pentru punerea în viteză a mașinii. Și o să detaliez mai departe modul de funcționare al cutiei, pentru că e o diferență față de vechea mașină, față de Gallardo, care avea tot un V10, unde transmisia cumva era un pic împrăștiată prin mașină. Ceasurile de bord digitale, bineînțeles, voi reveni cu un cadru și cu sistemele pornite, cu două comenzi de check și de resetare a tripului, bloc de lumini, destul de simplu, să fiu sincer, o oglindă fără ramă, în care cam asta vezi în spate. Ai vizibilitate în mod surprinzător, dar nici pe departe suficientă pentru o manevrare liniștită a mașinii. Gurile de ventilație sunt cu fibre de carbon și acestea, cel puțin așa îmi par, au un design foarte interesant și un aspect așa lucios. Mai apoi avem o zonă de comenzi pentru geamurile electrice pe laterale, sistemul de front axle lift, dezactivarea sistemului de tracțiune, avariile și dezactivarea start-stop-ului, pentru că da, avem un V10 de 5,2 litri, dar în care start-stop. Mai apoi este zona de sistem de infotainment cu touchscreen și cu climatizare integrată în partea asta de touchscreen. Evident, nu e cea mai fericită alegere, dar nu are nicio importanță. Chiar nu te interesează la o astfel de mașină zona de infotainment. Ce este de menționat față de alte modele Gallardo este faptul că ai telemetrie integrată direct în sistemul de navigație al mașinii. Mai apoi, zona de pornire a motorului se face prin ridicarea acestui flaps și apăsarea acestui taste, iar restul comenzilor pentru transmisie sunt poziționate aici. Pentru marșalier se ridică acest comutator,
parc la buton, mod manual pentru transmisii. Mai apoi o frână de parcare electrică, intuiesc posibilitatea unui autohold, o mică cotieră, să zic așa, un spațiu de depozitare cu o priză de 12 V, două porturi USB aici în spate și ceva spațiu de depozitare în spatele scaunelor sub forma unei plase. Mai revin un pic la modurile de condus, de îndată ce pun și contactul mașinii eventual, ca să pot arăta și instrumentarul de vot. Așadar, aceasta este interfața principala interfață cu mașina, desigur. Cum am spus, ceasuri digitale, un display cu un contrast ce ar fi putut fi un pic mai puternic, însă trebuie să menționez că în realitate se vede ceva mai bine față de cum captează camera. Însă pare că ar fi mers un OLED, ceva care chiar să-ți ia privirea. Evident că partea de tonometru este în prim plan, mașina fiind rece în momentul de față, cu temperatura apei și a uleiului la minim, este limitată la 6.000 de rotații pe minut. Pe măsură ce se încălzește, acea limitare crește. La fel, în prim plan, treapta de viteză, inscripția STO, un accelerometru, viteza de deplasare și câteva informații de trip. Pe partea dreaptă avem indicatorul nivelului de benzină, evident cu inscripție în limba italiană, pentru că de ce nu, doar este o mașină din Italia. Cred că mai bine să vin așa. Și lângă nivelul de carburant regăsim și temperatura antigelului, iar pe partea opusă, dacă pun din nou camera, avem iarăși niște informații extrem de importante: temperatura uleiului și presiunea acestuia. Bun, revin și la modurile de condus, care, așa cum spuneam, pot fi controlate de la acest comutator. Pe modelul testat, da, există STO, Trofeo și Piaggio. Piaggio. Da, mă fac de râs că nu știu nici italiană atât de bine pe cât ar trebui măcar pentru astfel de prezentare. Dar față de modurile de pe un Huracan standard, da, Strada, Corsa, și îmi scapă cel de-al treilea, aici avem STO, care este propriu-zis modul normal al mașinii, cu sistemele de tracțiune activate, cu suspensia reglată oarecum spre confort. Mai apoi avem Trofeo, ceea ce înseamnă o reglare mai pronunțată a suspensiei, mai rigidă, și o dezactivare parțială a sistemelor de asistență. Iar ultimul mod, cel de ploaie propriu-zis, este cel în care răspunsul motorului este oarecum întârziat și sistemele intră ceva mai devreme, astfel încât să obții aderență optimă chiar și în condiții de carosabil umed.